Fericirea are părul tău. Ah, da, nu era cu părul, nu erau așa versurile, dar mie îmi place să cred că și părul meu este uneori fericit, pentru că așa ne place nouă femeile, bă, și să știți că ascunde un mare adevăr, că o femeie, dacă, eu știu, are o stare mai proastă, se duce repede, schimbă culoarea părului, schimbă forma, se tunde, se aranjează, se face frumoasă, dar... Mai multe despre un păr fericit și nu numai, o să ne vorbească astăzi invitatul nostru, care este și prietenul emisiunii deja. Bună dimineața, Constantin Dumitru, hairstylist. Bună dimineața, mă bucur să fiu din nou în platoul vostru. Salutări celor de acasă. Ce înseamnă un păr fericit? Că tot am vorbit eu aici așa și cântat despre el. A început foarte bine. Un păr fericit este o... se reflectă într-o stare de bine, într-o stare de fericire și... Mi-ar plăcea să începem acest discurs în baza a două imagini. Adică imaginea de stânga, o femeie care nu-i stă bine părul. Da. Bănuiesc că știi. Cum e starea emoțională, cum se simte, cum e, știi? Și cum se reflectă mai departe, către bărbat, către societate, către locul de muncă. Corect. Și în partea dreaptă, o femeie care vine la coafăr. Mm-hmm. Cum vibrează, cum intră ea în casă, cum zâmbește, cum își așteaptă soțul cu zâmbetul pe buze. Și îi spune, ia uite ce frumos îmi stă părul, ce fericită sunt azi. Nu, eu cred că începe cu un quest. Bine, bine obișnuitul quest. Dacă s-a schimbat ceva la mine... Adică chiar nu vezi că mi-am schimbat culoarea, forma, nu? Da. Observ că l-ai desprins, este coafat astăzi, arată da, foarte astăzi bine. Da, astăzi m-am hotărât să mi-l întind. Tu l-ai trecut-o prins în coadă, dacă nu este... mă da, de cele mai multe ori, pentru că este și foarte cald și m-am și obișnuit cu el așa și... Na. Dar mai am momente când nu sunt... prinsă în coadă. Sunt liberă. Și promit că mai vin și creață. Ca să-ți fac așa pe plac ție, da. Că știu că ai niște veleități. Da, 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 îmi place foarte mult. Ți se pare că femeile creață sunt mai vesele? Aici n-aș vrea să fac discriminare absolut. Rău, mie mi s-a părut întotdeauna mai frumoase. Nu știu dacă da, și mai vesele. Că aici, știi cum e, ăsta e un, într-adevăr un indicator pe care îl măsurăm diferit cu toții. Însă te-aș lăsa să continui discuția cu invitatul nostru, da, tocmai pentru că tu încă ai păr, gen, cum ar veni. Dar da. De ce mai că și tu trebuie să știi, pentru că bănesc că nu vrei să ai o iubită cheală totuși. Da. Vrei să ai o iubită cheală? Ba da. Păi asta zic, nu vrei să ai o iubită cheală, deci trebuie să știi și tu despre ce este vorba în propoziție. Cât de mult depinde starea femeii de faptul că are părul aranjat? Băi, eu zic că foarte mult. Adică e... Da. Când nu regăsești resurse interioare, uh-huh. Exact cum ai zis tu. Dai o fugă la coafor și s-a schimbat peisajul emoțional. Am... Din 2007 până în prezent am lucrat cu N femei foarte multe. Nu știu, să stau să fac o statistică la un moment dat cu câte femei am lucrat. Și am văzut cât de mult poate impacta. La un moment dat chiar am avut un proiect cu primăria sectorului 3 și am lucrat uh-huh. cu femei din medii defavorizate. Și au ajuns la noi pe scaun femei care n-au pus niciodată într-un salon. Și pentru mine a fost un proces foarte emoțional să văd cum s-a transformat femeia de pe scaun, cum a intrat, adică privirea era jos, nu exact, făcea contact vizual, ei. Umerii lăsați, știi, și la sfârșit a plecat cu pieptul deschis, zâmbăreață, foarte deschis, adică... Câștigase 20 de centimetri înălțime, efectiv. Păi, adică se schimbă tot, da, adică, da, știi, da, da. Și am mărturit pe Google Maps, pe locații, la salon și chiar mărturisesc foarte multe cliente că, Constantin, datorită ție sunt astăzi în viață. Ce adică frumos. O tunsoare, o culoare bună poate schimba... Mie îmi place să spun astăzi că sunt căutat pentru tăiatul părului și vopsitul părului, dar ăsta e ultimul lucru pe care îl fac pentru clientele mele. Adică relația pe care am construit-o, terapia pe care o facem acolo, e mult... Da, știi ce se întâmplă? Am observat de-a lungul anilor că, na, prin prisma meseriei, da. Merg de foarte mulți ani la coafor, la hairstylist. Și contează foarte mult în momentul în care pășești în salon să spui bună ziua, scuze. Okay, știi deștept. Dar tu de unde știi? Ai fost și tu? Nu, dar știu că așa e frumos să faci. Contează să ai cumva chimia aia cu salonul respectiv. Când intri și e o chestie rece așa care nu-ți spune nimic, parcă nu-ți vine să te așezi pe scaun, mm-hmm, nu? Da. Eu credeam că ce se întâmplă la mine în salon se întâmplă peste tot. La mea soție, noi facem hair salon, adică doar păr, punct. Am avut în trecut și alte servicii și a mea soție a avut nevoie să-și caute așa, o manicuristă și mi-a spus că a luat, în jurul locației noastre, absolut toate salonele pe acolo. Uh-huh. Și i-a zis, bă, nu vrei să știi cum ești tratată ca și client. Adică saloane cu investiții foarte mari, intra și i-a zis că la un moment dat erau 10 angajați, se uita la ea, o scanau, se întorceau și plecau. Și zic, cum să faci așa ceva? E, adică, momentul ăla mă întorceam și plecam și eu, că... Na. Da, adică... Da, da, și da. Mi-a povestit experiențele ei ca și client, mm-hmm. Și
trist. Adică e, știi? La noi clienții noștri, îmi place să le spun, sunt prietenii noștri. Ne-am cruscrit, ne-am cumetrit, ne-am botezat copiii, ne-am, adică am crescut acolo împreună. Uitându-mă la Mircea, da. Este... pe bune, cam ce frizură mi s-ar potrivi, pe bune. Ia, dar ce? Este adevărat că există un mit că dacă te razi pe cap, îți crește părul mai des. Adică firul de păr mai des, nu că îți crește. Tu ce crezi despre acest lucru? Hai să vă spun experiența ador mea. Ador care răspunzele. Hai să vă spun experiența mea. Okay. M-au tuns ai mei de multe ori. Periuță, fără cum număr. Da. Deci m-au tuns cheală pentru că nu-mi creștea părul. Ulterior am avut o claie pe cap, creață. Ia uite, domn. Acum ce să cred? Că e mit sau că așa s-a întâmplat la mine? Că mama natură și-a făcut singură treaba. Adică nu influențezi cu nimic. Maxim ce poți face este să întărești un pic firul de păr. Dar mai mult se întâmplă în barbă, știi? Am înțeles. Adică, da. Uite, eu personal, când eram în deci timpul... Deci m-au tuns degeaba, da, m-au ras în cap. În timpul liceului aveam doar aici o fâșie de păr și începuse moda cu epilarea definitivă. Mm-hmm. Sora mea a început să-și facă tot procesul și zic, hai mă, că merg și eu dacă tot nu am doar fâșie aici, știi? Am făcut 3 ședințe și pe aia m-am gândit, că vreau o dată barbă. Și am început să, după aia, să-l dau efectiv în fiecare zi. Am dat în răspăr în toate direcțiile. Nu a crescut. Nimic. Nu. Deci e un mit și nu încurajez părinții să-și radă copiii în cap de mici, pentru că îi traumatizezi, lasă-i în pace așa. O să le cadă pufuletele și o să crească părul care trebuie să crească, punct. Adică nu se îndesește. Da, știi ce se întâmplă? Aveam aici, undeva în spate, aveam o șuviță blondă. Nu știu cum a reușit șuvița să fie la mine aici. Dar acolo nu creștea. Creștea așa un puf ca la pui. Creștea în tot capul, acolo nu creștea. Și ai mie s-au gândit, bă, nu crește părul, trebuie să o tundem cheală. Și, de într-adevăr, ulterior mi-a crescut. Acum, nu știu, a fost o coincidență, a fost habar n-am. Dar despre extensii ce? Pro sau contra? Contra. Contra. Da. Adică, ce aș recomanda, am încercat și la un moment dat să pun, adică, dacă vorbim de business, pro-contra, de ce parte vorbim? Dacă vorbesc de business, e pro. Că aduce venit foarte mare în salon. Da, că e pentru deja că o modă. Creezi deja dependență, vine femeia la 2-3 săptămâni la... De fapt, săptămânal vine la spălat, pentru că dacă ai extensii, nu te poți spăla singură cu ele acasă. Corect. Dacă le speli jos, le încurci, le ai nevoie de... Da. Dacă vorbim de zi cu zi, dacă îți rozești păr lung pentru un eveniment, îți poți atașa o cu coadă. Clipsuri. Poți atașa acele cu clipsuri, pentru că nu-ți dăunează părului. Da. Sunt cele cu bandă, cu tape-on, care nu sunt atât de nocive, dar cele pe vechi, cum erau cu keratină, cu tot. Adică dacă stai cu alea mai mult, când le dai jos, dai mai mult de jumătate din păr jos. Adică ce vrei. Și păr sănătos și extensii. Da, și uite, vorbind din postura de bărbat, știi? Și am vorbit cu mai mulți bărbați, știi? Bă, niciunul n-a zis, bă, dar ce sexy femeia cu extensiile alea în cap. Adică dacă vrei un pic să o atingi, se simt toate borborbonele alea în cap. Nu e nimic sexy acolo, știi? Iertați-mă, dar mă amuză foarte tare, că la fel fac și cu unghiile. Au senzația că poate să ne atragă vreodată cu ele, dar ele spun că le fac doar pentru ele. Da, acum e, dacă vrei păr pentru un eveniment, să, nu știu, pentru să-ți îndesești un pic părul pentru un eveniment, da, sunt pro. Dar pe termen lung, nu. Da. Nu te ajută. Vrei păr lung? Lasă-l pe al tău, fă un sacrificiu și lasă-l pe al tău să crească. Că nu ajută. Eu am refuzat, nu mai pun în salonul meu, deci sunt contra. Eu am avut la un moment dat niște extensii, dar cu clipsuri, când aveam părul mai scurt și, într-adevăr, așa, uneori, la evenimente, la ieșiri, mai mi prindeam, cumva, tapam un pic la rădăcină și prindeam clipsurile foarte ușor, le dădeam la fel de ușor jos și uite că îmi făceam eu, știi, nebunia. Da. Eram un pic mai fericită, dar eu îi mulțumesc Victoriei că m-a făcut foarte fericită și am rochea. Eu ca băiat înțeleg că sunt extrem de puține și rare saloanele care nu pun extensii, care preferă să rămână pe natural. Sunt mai curajoase aceste saloane prin faptul că abordează așa? Da, eu în meseria mea am zis, nu știu dacă e corect spus, dar eu am spus așa, eu nu o să mă prostituiesc în meseria mea. Mă apreciez pe mine în primul rând și clientul final. Adică nu fac ceva de dragul banilor, punct. Ce tare. Adică e... Cred că ar trebui să multiplicăm răspunsul și în alte industrii și în alte domenii, pentru că... Na. Da, și până la urmă, femeia cumva ar trebui să vină la salon să se înfrumusețeze, nu să se facă mai urâtă. Plus de asta, eu cel puțin sunt adepta a întrebărilor către hairstylist. Îmi stă bine, nu-mi stă bine, vreau culoare. Că poate, uite, eu vreau breton, dar hairstylistul îmi spune, băi, având părul creț, o să fie destul de greu de întreținut bretonul, că este răspunsul pe care îl primesc mereu. Într-adevăr, îmi doresc de multe ori și eu mai am așa, vreau breton.
Și toată lumea spune, băi, tu ești foarte creață, nu, va trebui tot timpul să stai să-l îndrepti. Uite, de exemplu, eu, cu toată cultura generală pe care am strâns-o până la vârsta asta, înțeleg că tu acum ai părul îndreptat cu placa, avându-l creț, cum să stai așa? Cu peria și cu peria. Un pic de tot cu placa cu aburi. Ah, ok. Da. Și vine împotriva firii părului, cum ar veni. M-am încrucat la firii, că sfirele cu firea. Practic, acesta acum capătă să se onduleze la loc, în forma lui naturală. Dacă e obișnuit să se coafeze zi de zi, nu mai capătă forma naturală. E obișnuit, săracul. A, deci el pe cale naturală nu se mai încrețește la loc. Nu cum se ondulă o dată natural. A, doar dacă intervine ea din nou pentru încrețire. Deci nu, ai știi făcut, ce fac dacă vreau... Ai ceartă-mă. Dacă vreau să-l am mai, un pic mai creț, că nu mai crețul ăla cum era odată, eram genul la afro așa, îi pun un pic de spumă pentru păr creț și îl usuc cu difuzorul. Și atunci el își revine la forma inițială, un pic mai lăbărțată, că na, dacă tragi de el tot timpul. Dar tu ai recomandat schimbările radicale de look sau cumva treptat? Eu sunt pro schimbări radicale, adică mi-a plăcut să-i ofer omului, femeii în speță, maxim decât am putut de la ședința respectivă. Dar în același timp, premisa este să păstrezi calitatea părului. Adică, degeaba îți ofer o schimbare radicală de look, dar pleci cu părul în pungă. Că nu asta e misiunea asta. Adică, aia e materia prima mea. Și atunci îi oferi o schimbare radicală. Aia e materia primă și țin la ea. Vine și pleacă părul pe cap și vine cu, pleacă părul în pungă. Am... Schimbările radicale pe care le-am făcut au fost tot timpul de la brunet la blond și bine, au fost și persoanele colorate și la un moment dat Instagramul nostru era plin de culori colorate, când a fost un trend așa cu toate verde, roșu. Și eu credeam că dacă postăm lucrurile de genul ăla cu schimbări radicale, oamenii vor înțelege că putem face și un blond, putem face și o altă culoare și cumva ne atrăgeam public doar în zona asta. Femeile, aveam avocate, doctorițe care ne urmăreau pagina și ne spuneau, n-am îndrăznit la voi să vin la voi pentru că am crezut că ne face și pe noi verde în cap, știi? Dar dacă vine o femeie brunetă și vrea să se facă blondă, ce îi spui? Ce îi faci? Nu-i fac promisiunea dorită, adică când vorbim de blonde și blondele care doresc să fie blond, nu există alt blond decât acel foarte deschis spre alb, spre, știi? Adică e ăla sau nu e. Dacă este un păr natural, îi pot face o promisiune. Dacă este un păr vopsit și păr repetat cu pigment, adică îi povestesc în felul următor. Eu fac maxim ce pot, ce depinde de mine, cu toată tehnica, însă nu sunt magician. Dacă aveam o baghetă magică, dădeam cu ea și trosnea, știi, și făceam, fac, magie. Ce facem noi acolo? Practic, prin procesul de decolorare, echivalentul ca și cum, nu știu, îmi place să dau acest exemplu. Care e diferența între decolorare și decapare, decapaj? E o formă frumoasă de manipulare. A, da? Atât? Da. Că întotdeauna m-am întrebat. Decapajul se face în 7 minute, punct. Adică dacă vrei să... La șuvițele tale. Dacă vrei să schimbi un pic reflexul, se fac în 7 minute. Dacă a trecut procesul de 7 minute, 8 minute, deja ai decolorare. Aha, deci se spune că se face o parte pudră, o parte apă și un oxidant foarte slab sau cu șampun. Adică doar să elimini un pic reflexul nedorit. Dar dacă tu îmi faci mie de capaș și mi-ai deschis 2, 3 tonuri, 4 tonuri, ăla e decolorare. Decolorare, înțeles. Mai minții frumos ca să plec liniștit acasă că mi-am făcut un decapaj la salon. Și cu cele mai bune explicații sunt cel mai ușor de înțeles atunci când ai și ceva fotografii. Mă gândesc să trecem printr-o serie de fotografii pe care le-am ales cu mare iscusință. Și să ne mai spui una alta, pentru că, uite, aici totuși... I-aș lăsa rolul Cătălinei să pună întrebările, pentru că eu aici la acest păr, de exemplu, la această fotografie, n-aș putea decât să întreb da sau nu, dar în funcție de ce, da, în funcție de ce nu, adică... Aici avem un șaten, culoarea în primul rând, e, nu? Da, da, era o culoare naturală. Sunt vârfurile spicuite, așa cum auzeam eu când eram mic? Da. Ah, ok. Adică tocite? Tocite și... Aspre, arse, cum să le spui? Asta o mai poți obține și de la părul prins în coadă foarte des și depinde ce elastic folosești. Dacă îi strâns prea tare, când îl smulgi, la fel se smulge părul. Fața de pernă pe care dormi. Se numește agresiunea părului și dacă e lung acum și stă pe umăr și te miști și le se mișcă pe păr. Adică păi și atunci ce să-i fac? Să stau nemișcată? Nu, dar... Că n-am ce să fac. Tamponatul părului după șamponare, la fel, trebuie să fie ușor ca să nu ajungi în ăsta. Dacă iei firul de păr și îl freci după spălat, obții această ciufuleală. Care s-ar traduce într-un volum mai bogat sau nu neapărat? Nu. E doar dacă o ciufuleală. Ar fi volum, toată lumea așa, toate femeile ar face
Așa nu. Ok, următoarea poză o avem în câteva momente. Spune-mi, te rog frumos, că de data asta vorbim de un roșcat, no, altfel nu mai înțeleg nimic. De fapt, este cumva cu o luminozitate... Da, deci este nu o bază de... Nimic. Hai să zicem așa pentru înțelesul tău, roșcat. Cu niște accente în zona de Arămiu, care se văd în zona asta pe aici. Nu am, îmi place să personalizez culorile, să nu las doar o culoare bloc în cazul ăsta. Adică în lumină, ea, dacă îi miști, efectiv porul se vede cum curg culorile acolo. E un blending foarte frumos. Și tunsoarea, pe tunsoarea asta vine foarte frumos. Și vezi că a trecut peste un proces de colorare aici, nu a fost de colorare, a fost doar colorare, direct din vopsea. Și părul arată mai bine la final. Și mai am acele cliente pe care le-am decolorat, și astea sunt miturile alea cu decoloratul nu distruge părul. Da, îl distruge, dacă e făcut de cineva care nu deține controlul asupra ceea ce face. Îmi place să spun că decoloratul părului este un Ferrari. Adică trebuie să știi să conduci Ferrari-la ca să-l ajungi cu el bine. Corect, așa este și e foarte important cum ne alegem hairstylistul și salonul. Aici tu cum ți-ai ales hairstylistul? Da, cu grijă. Prin ce am trecut ulterior l-am ales cu grijă. Bine, dacă mă întreb pe mine, eu încă sunt deschisă, adică aș putea veni și la tine la salon, n-am nicio problemă. Eu sunt foarte... Păi și vei mai fi primită pensivă după aceea la celălalt salon? Dar de ce nu? Dar se pare că nu sunt o prezență drăguță? Nu, tu da, dar nu, mă gândesc pentru celălalt salon, cum va fi considerată mișcarea ta. Foarte drăguță. Eu nu știu de dacă... Cât trăiești, veți și încerci. Uite, avem un apel nepreluat, îi spunem celui care ne-a sunat să ne scrie, pentru că nu putem răspunde în timpul emisiunii, dar am fi extrem de încântat să-i citim mesajul. Noi revenim acum la discuția pe care o avem și aici avem un păr care pleacă de la bază cu o culoare în vârful cu o altă culoare. Practic este... A fost prima vizită la mine salon, asta era ce obținuse prin alte saloane și avea foarte mult păr alb în partea de sus. Vreau să-și păsteze culoarea naturală, adică cât se putea aproape de natural. Și aici ce facem? Ne apropiem cu șuvițele cât mai aproape de rădăcină ca să facem un blending destul de soft între părul alb și acele șuvițe. Și nu se mai vede vizual, buf, două, trei fire albe acolo. Știi? Se blendește foarte mișto. Se pierd, practic. Îl mascăm cumva, nu părul alb în felul ăsta, dar într-o formă ok și sănătoasă pentru păr. Da, pentru că te ține... 3 luni minim poți să stai cu el. Deci că crește rădăcina un centimetru maxim 2 pe lună, știi? Da. Depinde cât poți să stai cu el. Sunt cliente care stau și până la 6 luni care nu au păr alb, știi? Adică cu un baleaj poți să-l vopsești de două ori pe an, să-i faci ridicarea de șuvițe, dar e bine de revenit în salon pentru un glossing, îi zicem noi, știi? Practic o recolorare, dar aia rapidă la scapul 20 de minute care durează, știi? Ce fel de pieptăn sau perie putem folosi să nu agresăm părul? Plecând de la greblă. Plecând de la... No. Măi, sunt tot felul de teorie aici. Ideea e în felul următor. Poți să folosești orice perie. Așa. Dar una care să... De fapt, e totul din încheietură. Adică degeaba folosesc o perie cu păr de cămilă, de bambus, de carofia, dar dacă îl dau în toate direcțiile așa cum am mai văzut, știi? Adică mai vin cliente la mine și când mă duc să pregătesc vopseaua, le văd că iau peria și începe să se descurce păr. Stilus mulți, îmi zic. Nu stilus mulți, adică orice îi faci, iau cu blândețe. Adică de unde începi să-l folosești? Dacă îl perii pe părul uscat, ții un pic de jumătate și începi de la vârf. Adică n-aș vrea să dau așa. Folosește doar peria asta ca asta te ajută. Nu sunt omul care să recomand doar un singur variantă, dar blândețea cu care faci. Adică cu orice... Deci contează mișcările, practic, mișcările, cu care execuții piept. Tu cum te piept? Pentru că tot e îmbrăcat în galben și vorbim despre părul blond, eu aș vrea să vedem totuși ce ne poți spune despre această nuanță de blond, în așa fel încât să o facem invidioasă și pe Cătălina, că nu e blondă. Aha. Este doamna dinainte, da. Era before și after. Bune. Da. Așa au fost, așa au fost. Pe bune! Da. Wow! Wow, adică ai mascat firele albe în așa fel încât n-aș vedea vreun fir alb. Nu sunt, și nu am pozat din față că nu îmi place să fac asta pentru clientele mele. Foarte tare, normal. Da. Ba chiar mi se pare mai corect așa. Cred că e mult mai corect pentru client. Scoți în evidență părul tratând părul. Da, și asta îmi place, că dacă dai before and after cum au fost și primele, să vezi, eu asta urmăresc, să văd cum se simte părul la final după ce l-am vopsit. Asta voi face. Acum o să dau before and after, doar că trebuie mai întâi să iasă această fotografie și arăta foarte bine și întotdeauna trebuie să ținem cont și de produsele pe care le folosim în funcție de tipul părului, nu? De tipul părului și de cât de procesat este, știi? Și recomandarea mea la fel e de... Adică planul ăsta pe care îl faci cu vopsitul părului și cu hairstylistul tău este pe termen mediu și lung.
Adică dacă mi-asum o culoare de păr blond, trebuie să mă gândesc și la cheltuielile care vin după. Adică nu mi-am făcut o culoare și gata. Este păcat să investești în culoare, dar să nu investești în menținerea culorii acasă. Trebuie să fie un calcul onest, dacă îmi permit, am buget alocat pentru asta sau nu. Că mai bine te duci într-o zonă în care îți permiți, pentru că procesul de decolorare costă mai mult decât o culoare normală. Este mai mișto, adică statistica mea în salon, peste 90% din clientele care le-am făcut blonde, nu au mai revenit la altă culoare. Blondul este un pic mai dificil sau puțin mai greu de întreținut? Da, este cea mai frumoasă culoare și cea mai dificilă de întreținut. Iar acum, după cele 34 de minute în care am reușit să fac before and after, avem, iată, splituit ecranul. Da. În stânga avem before, în dreapta avem after, adică înainte și după. O schimbare mare, părerea mea. Și mai sunt și zonele de blond, de la fel, și acolo se vede. Acolo e decolorarea, decolorarea e ca lumea, știi? Am făcut muncă de chinez în alte etape. Da. Sunt procese care durează. Mie îmi place să-mi aloc timp pentru fiecare client în parte. Nu grăbesc procesul, pentru că îmi place să lucrez cu oxidanți cât mai mic. Chiar. Uite, întrebare de băiat. Ți s-a întâmplat vreodată să te cam irite puțin o clientă că era cu gestul ăsta de grăbire, să uita spre telefon, nu te supăra, Constantin, mai durează, mai... Nu, da, gen... ne atragem clientele și la mine știu. Adică și mi-au o zi liberă, vin la tine, știi? Ce tare! Înseamnă că e și mega prietenos. Da. Exact ce spuneam la început, contează foarte mult serviciile, contează oamenii și contează impactul atunci când intri într-un salon. Pentru că te duci să stai, nu te duci pe fugă la salon. Că nimeni poate să-ți facă așa, hai, bate din palme și s-a realizat cu afirat un soare și vopseaua. Că vorbeam de starea de fericire, asta, adică eu am înțeles prin postura de client, când am fost eu client, că asociez în capul meu vizita la salon, trebuie să fie starea de bine, starea de fericire. Nici de cum să plec de acolo mai încărcat și mai tensionat și plâns eventual. Spune-mi un lucru, te rog frumos, în câteva secunde, ce poate să însemne gestul ăsta, Constantin, că eu nu-l înțeleg. Poate tu, lucrând cu el atât de des... Adică îți mângâi părul. Denotă ceva pentru noi bărbații, putem descifra. Uite ce, îmi fac masaj. Băi, am avut semn la un moment dat prin psihologie multe chestii, adică lasă niște purtițe de acolo, că e deschisă la conversații, că multe poate să fie, sau pur și simplu poate să fie un gest de feminitate, știi? Continuăm discuția doar noi doi separat, pentru că vreau să aflu mult mai multe. Mulțumim mult de tot că ai fost alături de noi în această dimineață. Noi am fost la Matinal pe Roți, Mircea și Cătălina, gazdele dumneavoastră, ca în fiecare dimineață. Numai că rămâneți alături de Sens TV, pentru că nu doar matinalul e de urmărit. Avem în această seară de la ora 20 poveste cu Oreste, pe când de la ora 22 ce ne așteaptă, Cătălina? Astrologica cu Diana și Alina. Noi vă pupăm, vă mulțumim tare mult că sunteți în fiecare dimineață alături de noi și întotdeauna ușa noastră este deschisă pentru toată lumea și nu numai de noi, ci și alături de Sens Mobil. Vă așteptăm și mâine de la aceleași ore, de la 7 la 10 alături de noi. Vă pupăm că ați fost alături de noi azi dimineață. Vă lăsăm o zi bună. La revedere, pa, pa. Ne revedem mâine de la 7. Unde? Aici, acolo. Pa, pa, pa. Zi frumoasă.